Polițiștii de pe litoral au controlat la intrarea într-un club două pițipoance de 22 și de 24 de ani și le-a găsit în poșetă, atenție, un pistol cu aer comprimat, un cuțit, 2 spray-uri paralizante, un baston telescopic și un box. Puțin excesiv, aș zice eu. Ei, puțin excesiv. Putea fi și mai rău, doar că probabil poșeta în care încăpea aruncătorul de flăcări nu se asorta cu pantofii. Domnișoara, noastră nu știți că într-un loc public, într-o discotecă, nu se intră cu arme albe? Domnule, dar sunt o biată femeie, trebuie O biată să femeie, da? Cumva. Ăsta? Ce e ăsta? Ha? Să-l bat pe gât, să-l mănânc eu acum. Doamne, Maica Domnului, ce-i cu boxul ăsta la noastră? Dar trebuie Ce-i să cu mă boxul protejez și ăsta? eu cumva. Cum? Trebuie să mă protejez și eu Folosiți cumva. prezervativ, nu v-am bătăit la școală la anatomie? Ăsta ce-i, domnișoară? Antenă să prinzi radio Zoo, ce-i cu ăsta? Ce e ăsta? Deo, spray, farmec, 14, ce e ăsta? Așa, da? Așa, cu de-astea umblăm. Cu de-astea umblăm. Ne uităm pe Facebook, suntem fete duse în lume, dar umblăm cu dintre astea, da? Ăsta ce-i? Nu știu, era la mine în poșetă? Da. Nu fi băgat eu acolo. Și nu e așa, stai așa. Ăsta cum îl... A? Ce-i cu ăsta? Deci chiar nu știu, eu n-am mai purtat poșeta asta de mult, serios nu știu. Ha ha ha!